Toți la oaltă sunt proști și fără minte, știința idolilor nu este decât deșertăciune. E lemn. Ieremia 10:8 și 11, așa să le vorbiți Dumnezeii care n-au făcut nici cerurile, nici pământul, vor pieri de pe pământ și de sub ceruri. Atunci se arată omul cât este de prost cu știința lui și orice argintar rămâne de rușine cu chipul lui cioplit, căci idolii lui nu sunt decât minciună și nu este nicio suflare în ei. Sunt un lucru de nimic, o lucrare înșelătoare și vor pieri când va veni pedeapsa. Cel mai bine păstrat templu din antichitate, secolul 6 înainte de Hristos, aproximativ vremea când proroșea Ieremia textul pe care l-am citit. Suntem în 19 octombrie 2024, Vale dei Templi, Agrigento, Sicilia. În fața acestui templu este un idol, Icar. Căderea lui Icar este o legendă. E plin de turiști americani. E plăcut, 20-22 de grade. Nu suflă vântul deloc. E o vreme splendidă pentru vizitat. Templul a fost construit într-o vreme în care Grecia se întindea spre vest, dar ce nu știau grecii care construiau era că cu puțin timp înainte de construcția acestor temple, un proroc smerit al lui Dumnezeu aflat în robie în Medo-Persia a făcut o prorocie că va veni un țap de la apus, adică va merge spre răsărit. Ei se întindeau spre vest, dar prorocia spunea că vor merge spre est și că vor fi smeriți. Spunea mai târziu un alt proroc, Zaharia, scria că grecii vor fi smeriți de niște fierari, adică de romani. Și drumul lor spre vest a fost închis în anul 406 sau 409 înainte de Hristos prin faptul că au fost atacați de cartaginezi și au trebuit să părăsească în grabă toată partea aceasta a Siciliei. Suntem în vestul Siciliei. Aici este orașul Agrigento sau Agrigente, nu mai țin bine minte. Și cartaginezii erau urmașii cananiților, a fenicienilor, a celor din Tir și Sidon, care au fost fugăriți de babilonieni, de Nebucadnețar și și-au făcut o altă casă în Cipru, apoi au fugit în Cartagina, dar pedeapsa venea după ei, pentru că era o prorocie a lui Dumnezeu despre care voi mai vorbi în aceste zile. Când vom ajunge la o altă colonie feniciană din vestul Siciliei, dacă va vrea Dumnezeu, venea prorocia după ei care spunea că vor fi nimiciți cu desăvârșire fenicienii, cananiții. Așa că atacul lor din anul 406 asupra acestor colonii grecești a fost numai ca să împingă pe greci spre est, pentru că spre est trebuiau să se întindă ei. Este interesant de urmărit cum prorociile lui Dumnezeu au fost precedate de evenimente care le-au împins spre împlinire. Grecii nu aveau ce să caute în vest, pentru că ei aveau o slujbă în est. Și slujba lor s-a făcut prin faptul că au culturalizat, să zicem așa, un termen nepotrivit, un termen sucit, au educat lumea, au fost învățătorii lumii, au distribuit înțelepciunea lor, literalizarea, adică faptul că oamenii citeau și au unit Imperiul Persan printr-o singură limbă. Dacă pe vremea perșilor împărații medo-perși aveau un titlu de mândrie prin faptul că scriau fiecare popor în limba lui și în scrierea lui, în alfabetul lui, și aveau 127 de ținuturi, grecii au imperializat
lumea și în imperiul lor s-a vorbit o singură limbă. Acest lucru a fost necesar pentru răspândirea Evangheliei și Domnul Iisus, atunci când niște greci l-au căutat, a spus: a venit vremea ca să fie glorificat Fiul omului. Pentru că Dumnezeu s-a folosit de această unificare a limbii, de această întrerupere a Babelului, pentru a-și împrăștia vestea în toată lumea. Trebuie să luăm așa multe alte aspecte. De exemplu, Imperiul Rus și limba rusă a fost folosită de Dumnezeu în secolul 20 pentru evangelizarea marginilor pământului și lucrul acesta l-am arătat destul de bine pe blogul meu și prin faptul că vorbesc rusa și prin faptul că am fost în Rusia de multe ori și în Ucraina și cunosc lumea de acolo. Dumnezeu s-a folosit de acești ani ai Imperiului Țarist și apoi al Imperiului Sovietic pentru ca popoarele acelea pe care n-a auzit nimeni din Imperiul Rus să poată auzi Evanghelia, să poată citi Biblia și mai târziu acum să o poată citi în limba lor. Dar a fost o vreme în care a fost nevoie de o singură limbă. Așa a fost și pe vremea Greciei. Să mai filmez puțin și în jur. Este plin de turiști. Și a fost și pe vremea Greciei când, într-un timp relativ scurt de 300 de ani, de la cucerirea lui Alexandru până la anul 31, până la bătălia de la Actium, când ultima rămășiță a Greciei, Imperiul Ptolemeic al Egiptului, a fost nimicită, aproape 300 de ani, limba greacă a dominat, dar a dominat și idolatria. Am pornit această filmare de la idolatrie, de la temple, am divagat destul de mult, dar vedem cum arată acest templu. În sfârșit, scrie pe aici, pe tot felul de pancarte, că prin secolul 6 a fost rededicat de la Dioscuri la Sfântul Petru și Pavel și a fost transformat în basilică, în biserică și totuși este un lucru extraordinar că pofida atâtor cutremure și atâtor dezastre, această clădire a rezistat timp de, iată, mai bine de 2500 de ani. Vă mulțumesc!